welcome to this evening's event. Bine ați venit la evenimentul din seara aceasta. I hope you will take advantage of the opportunity that this week presents to explore questions. Sper că veți profita de oferta săptămânii acesteia, și anume să explorați întrebările acestea dificile. The question this evening that I would like to investigate and discuss with you Și întrebarea pe care vreau să o investigăm în seara aceasta este: is the question why sometimes in our experience of life de ce câteodată în experiența noastră zilnică a vieții do we ask, where are you, God? îl întrebăm pe Dumnezeu unde ești? I think every single person in this room has probably at some time or another asked that question. Cred că fiecare persoană din sala aceasta la un moment dat în viață a pus întrebarea asta: unde ești? Whether you have a strong and real faith in your life, Fie că ai o credință puternică și autentică, or whether you are just unsure of these questions. fie că ești nesigur cu privire la genul acesta de întrebări. Most human beings go through periods where we ask, where are you, God, if you're there? Cele mai multe persoane trec prin acele perioade ale vieții când se întreabă unde ești, Dumnezeule, dacă ești acolo. I don't think it's wrong or strange to admit that we have these questions. Și nu cred că e ciudat sau greșit să ai genul acesta de întrebări. So this week we want to give a permission to you to explore tricky questions, difficult Și questions. săptămâna asta vrem să oferim ocazia aceasta de a explora întrebările dificile. Many of us have wondered why, if God is loving and God is there, Mulți dintre noi ne-am întrebat dacă Dumnezeu este într-adevăr plin de dragoste și există, and if God seems to be interested in friendship with us in some sort of way, și dacă Dumnezeu pare interesat de a-și construi o relație de prietenie cu noi, why do some people seem to remain in doubt or in question about whether or not God de is ce there? sunt anumiți oameni care rămân în aceeași poziție de scepticism cu privire la existența lui Dumnezeu? And in addition to puzzling the honest seeker, Și pe lângă faptul că îl lasă în această poziție de căutare pe căutătorul sincer, this problem, this issue has presented an opportunity sometimes for atheists această problemă a oferit și o oportunitate ateului to challenge people who believe in God to explain why God seems silent le oferă sometimes. acestora ocazia să-i întrebe pe credincioși de ce cred într-un Dumnezeu care pare să fie tăcut. And so both believers and skeptics, non-believers, are asking some of the same question. Atât credincioșii cât și scepticii sau ateii pun exact același gen de întrebări. Why does God sometimes seem silent? De ce pare că tace acest Dumnezeu? I think this question is so real and so important Cred că această întrebare este atât de autentică și importantă în același timp, that it's actually the subject of my PhD research, încât a ajuns să fie subiectul lucrării mele de doctorat. because I think that we need to think it through carefully. Pentru că eu cred că trebuie să ne gândim cu mare, mare atenție la acest subiect. A variety of people have tried to offer answers to this, Și o mulțime de oameni au încercat să ofere un răspuns acestei întrebări. and I've woven in some of the replies into what I'm going to discuss this evening. Și am croit loc unor răspunsuri în ceea ce urmează să vă vorbesc în seara asta. Let me take you to the story of the atheist Bertrand Russell. Dați-mi voie să vă aduc în povestea lui Bertrand Russell, unul dintre ateii cunoscuți ai secolului nostru. For the whole of his life, he defended atheism. Pentru întreaga lui viață a apărat ceea ce numim noi ateism. He was unconvinced that there was a God who was real. Nu a ajuns să fie vreodată convins că există un Dumnezeu care să fie real. One day, one of his friends asked him a question. Și într-o zi unul dintre prietenii lui l-a întrebat o întrebare: Russell, if you die and you're faced with God, what will you say then? Russell, dacă mori și te vei întâlni cu acest Dumnezeu, ce o să spui atunci? What will your reply be after arguing against God for your whole life? Care va fi argumentul tău atunci, după ce ai argumentat împotriva existenței lui pentru întreaga ta viață? When you're confronted with the Almighty in all his glory? Când vei fi pus față în față cu cel prea sfânt în toată gloria lui. Russell looked at his friend Și Russell se uită la prietenul lui and said, I would say this. și îi spune: voi spune următoarele lucruri. Why didn't you make the evidence of your existence
clearer or more obvious? De ce nu ai făcut ca acel argument sau dovada existenței tale să fie mai evidentă? Why did you make the evidence of your existence so insufficient? De ce ai făcut dovezile existenței tale atât de lipsite de suficiență? Not enough evidence, not enough evidence. N-au fost suficiente dovezi. N-au fost suficiente dovezi. Was he correct? Ei bine, a avut Russell sau nu dreptate? Was there something to his response that is worth thinking about? Oare există ceva în răspunsul lui care merită mai multă investigație? Another atheist called J.L. Schellenberg Un alt ateu cunoscut, Schellenberg, has argued that if there are people who genuinely look for God but don't find him, dacă există acel gen de oameni care caută în mod autentic pe Dumnezeu, dar nu-L găsesc, and that God is in some way a loving being who wants to have a relationship with și dacă people, într-adevăr acest Dumnezeu este un Dumnezeu care iubește oamenii și vrea să intre în relație cu ei, then if God doesn't seem to show himself to those people who honestly look for him, atunci dacă Dumnezeu nu se descoperă acelor oameni care îl caută în mod onest, then that's good evidence to say that God doesn't exist at all. atunci asta este exact dovada suficientă de care avem nevoie ca să spunem că Dumnezeu nu există. Why wouldn't God provide completely clear, unambiguous evidence of his existence? De ce nu oferă Dumnezeu acea dovadă lipsită de ambiguitate a existenței sale? One way of dealing with this question or this problem Un fel de a rezolva această problemă is to say that, well, believing in God or not believing in God is not about facts, it's about faith. să crezi sau să nu crezi în Dumnezeu n-are nimic de a face cu faptele, dovezile, ci este vorba despre credință. Punct. This is where faith comes in. Exact aici e nevoie de credință. Of course, you're not going to find evidence because faith and religious belief and belief in God is not about evidence. Evident că nu găsești dovezi pentru că credința nu are nimic de a face cu dovezile. They would say we're going down the wrong path if we try to bring evidence in Și to aceștia îți vor convince spune us. că o iei în direcția greșită în momentul în care începi să cauți acele dovezi. And so they would say, well, maybe you either have faith or you don't have faith. Maybe those of us who are more scientific don't have faith, and those of us who are not so scientific, maybe they do have faith. Can we split it in two? Yeah, I can. Maybe some of us who are more orientated towards science don't have faith, aceia dintre noi care suntem orientați către știință, nu avem credință, and those of us who are not so scientific, maybe we find it a bit easier to have faith. și ceilalți de la litere, ni se pare că găsim un pic mai ușor credința. The problem with this way of dealing with the situation, A rezolva problema asta în felul acesta it's very, very popular. This is the most popular way to deal with this. este cea mai populară variantă de a rezolva problema asta. The problem is that the New Testament of the Bible Problema este că Noul Testament, așa cum îl avem în Biblie, does offer evidence. oferă suficiente dovezi And it makes the case și construiește o pledoarie that faith is rooted in and based on evidence. pentru faptul că credința este bazată, înrădăcinată în dovadă, în dovezi. And many serious scientists Și mulți oameni de știință serioși, at the highest level of research la cel mai înalt nivel al cercetării academice, are strong and vibrant religious believers. sunt credincioși cu o credință vie, autentică. Those are just historical facts and sociological facts. These are Historical and sociological facts. fapte istorice și sociologice. In the Bible, in 1 Corinthians 15, in one of the letters between the early churches, În Biblie, într-una din scrisorile dintre biserici, în 1 Corinteni 15, capitolul 15, the Apostle Paul writes to the church and says, Apostolul Pavel scrie unei biserici din Corinteni: if Christ has not been raised from the dead, our preaching is useless and so is your faith. și el spune din versetul 13, dacă nu este o înviere a morților, In other is it words, verse verse 13? 14, 14. Eu am învățat pe de rost Biblia în limba română, de aia să știți că nu reușesc. Și dacă n-a înviat Hristos, atunci propovăduirea noastră sau predicarea noastră este zadarnică și zadarnică este și credința voastră. In other words, if the historical event of the resurrection of Jesus from the dead Cu alte cuvinte, dacă momentul istoric al învierii lui Iisus Hristos dintre morți, if that didn't happen, dacă acel eveniment nu a avut loc,
then Christian faith is meaningless and useless. atunci credința creștină este într-adevăr fără niciun fel de însemnătate. So this presents a bit of a problem if we want to say that faith is either a take it or leave it matter of a leap. Ei bine, asta ne prezintă o problemă, pentru că credința nu poate fi tratată într-un mod neserios. Very good. Is there... You think? I have no idea. I'm just being enthusiastic. Yeah, me too. And Jesus himself offered demonstrations of power. Și Isus în sine oferă El acele demonstrații de putere. Jesus didn't say to people, just believe in me, take it or leave it. Isus nu zice oamenilor, credeți-mă sau credeți în mine, îi fi așa ori altfel. He offered his teaching, Oferă o învățătură anume, his miracles, oferă minuni pe care le face, secret insights into people's lives, arată faptul că cunoaște viețile unor oameni, his fulfillment of prophecies from the Old Testament, împlinește profețiile care au fost profețite în Vechiul Testament sute de ani înainte, and then his own prediction and his own rising from the dead. și apoi își prezice propria viață și propria înviere dintre morți. And the New Testament builds the case that religious faith is linked to all of that. Și Noul Testament este o pledoarie în sine pentru faptul că credința este legată de tot ce vedem acolo. So it seems concerned with evidence and facts. Așa că are de a face cu dovezi și cu fapte clare. So is there a more satisfying way, a more intelligent way of understanding what is happening? Deci putem să înțelegem în mod inteligent ceea ce se întâmplă sau nu. Let me start with this little story that helps us to see something about human decision making. Dați-mi voie să vă ofer o ilustrație care arată cum se iau deciziile în viața omului. There is a guard and his job is to guard a factory. A existat un paznic și treaba paznicului este să păzească o fabrică. And when all the workers from the factory leave the factory, they have to walk past the guard. Și când pleacă muncitorii din fabrică, trebuie să treacă pe lângă acest paznic. And as they walk past him, he has to check them to make sure they're not stealing anything. Și când pleacă, trebuie să verifice și să vadă dacă fură sau nu fură muncitorii ăștia ceva. One man comes, he has a wheelbarrow and it's filled with sawdust and wood shavings from the workshops. Și unul dintre acești muncitori trece pe lângă paznic cu o roabă și în roabă este acel praf, pilitură de fier. The guard says to him, "What have you got here?" Paznicul întreabă, ce ai aici? He says, "It's just sawdust and wood shavings from the workshops." Și ce eu duc în roabă doar pilitură de fier din atelierul în care lucrez eu aici în fabrică. The guard doesn't really trust anybody. Paznicul oricum este sceptic cu privire la orice muncitor care iese pe poartă. So he searches through the sawdust and the wood shavings. Și își bagă mâinile prin pilitură și caută să vadă dacă nu există vreo sculă sau ceva pe acolo. He can't find anything, Nu găsește nimic, so he lets the man go on his way. așa că lasă să iasă pe acest om. The next day, the man comes with the wheelbarrow and the sawdust and the wood shavings again. Următoarea zi, din nou apare același om cu roabă, în roabă, pilitură de fier. The guard searches him, doesn't find anything. Paznicul îl caută, din nou nu găsește nimic. The next day, the same thing happens. Următoarea zi la fel. Some weeks go by. Trec câteva săptămâni. Every day the man comes with his wheelbarrow with sawdust and wood shavings. The guard searches him and finds Și nothing. în fiecare zi trece cu roaba, aceeași pilitură de fier, paznicul caută, nu găsește nimic. Eventually, the guard notices that the man has a smile. În fine, paznicul observă că acest om are un zâmbet pe față. It's one of those sort of smug smiles that we make when we think we're getting away with something. Și este acel zâmbet specific românilor atunci când reușesc. That smile. There's some No. insight. You won't get it. That's why Brexit. Ah. So the guard eventually says to the man, "I know you're doing something." Paznicul îi spune acestui om, știu că fur ceva. The man says, "No, no, no, of course not. Sigur că nu fur nimic, cum să zici așa ceva despre mine? You've searched me so many times, you should know I'm not doing anything." Atât de des m-ai percheziționat încât ar trebui să știi că nu fur nimic. The guard says to him, "Look, just tell me what you're doing. I can't sleep at night. I'm going to lose my job. If I lose my job, my wife will leave me." Paznicul îi spune, te rog frumos, spune-mi ce fur, știu că fur ceva, dacă nu pot să dorm noaptea, mă pierde acest job, soția mă va părăsi fiindcă nu o să am bani să duc acasă. Tell me what you're doing so I can get a good night's sleep and my life won't fall apart. Spune-mi ce faci ca să pot și eu în sfârșit să mă odihnesc și viața mea să nu se împrăștie. Think about my children. Gândește-te la copiii mei.
You can carry on doing what you're doing, te las să continui să faci treaba asta, but I just need to get on with my life. dar trebuie să trec mai departe de episodul ăsta. Well, the man says, okay, I'll tell you. Ok, îți spun. I'm stealing wheelbarrows. Fur roabe. Every day he'd been bringing a brand new but muddy wheelbarrow past the guard. În fiecare zi trecea prin fața paznicului cu o nouă roabă, chiar dacă era mânjită și murdărită. And the guard thought he was looking at all the evidence. Și paznicul trăia cu impresia că el cercetează toate dovezile. Well, in fact, he was. Și de fapt asta făcea. But there was something in the guard that stopped him seeing. Însă era ceva în interiorul acestui paznic care îl împiedica să vadă dovada. All of us look at life through a pair of lenses. Cu toții ne uităm la viață printr-o pereche de lentile. A set of expectations and assumptions. Un set de așteptări și presupuneri cu privire la viață. These contain our expectations about how God might show himself. Lentilele noastre conțin presupunerile sau așteptările noastre de la cum ni se va descoperi Dumnezeu. What God's purposes might be. Care o fi scopul lui Dumnezeu? Whether God is relational. Dacă Dumnezeu vrea să construiască o relație cu mine. Or just interested in human behavior. Sau este doar interesat la felul în care ne comportăm fiecare dintre noi. Maybe some of the assumptions that we carry Probabil anumite presupuneri pe care le avem can shape what we can see of God showing himself. definesc ceea ce putem să vedem despre Dumnezeu așa cum se arată El nouă. The information was in front of the guard. Și informațiile erau acolo, în fața paznicului. The evidence was there, right in front of him. Dovada era sub nasul lui. He had enough evidence there to secure a courtroom conviction. Avea suficiente dovezi ca să-l dovedească pe omul ăsta hoț într-o curte de judecată. But something about the way he was seeing the situation stopped him seeing that. Însă felul în care vedea evidența din fața lui îl împiedica să facă treaba asta. Și nu avem curte de judecată, avem sală. We should be open-minded about the way we make decisions as human beings. Ar trebui să fim cu mintea destupată despre felul în care luăm decizii ca și oameni. Sometimes we need to doubt whether we are really neutral. S-ar putea câteodată să trebuiască să ne îndoim cu privire la noi, cu privire la faptul dacă suntem sau nu neutri. After all, God is not a being who is just left in a corner. Până la urmă, Dumnezeu nu este doar o ființă lăsată undeva într-un colț al gândirii noastre. If God is real, Dacă Dumnezeu este într-adevăr real, he's the supreme creator of the universe. este creatorul suprem al universului, We may face judgment before that being s-ar putea să fim la judecată în fața acelei ființe for how we live our lives and make our pentru choices. felul în care ne-am trăit viețile și am făcut alegerile pe care le-am făcut. It would be silly to think that that won't affect whether or not we want to acknowledge God's existence. Ar fi prostezi din partea noastră să ignorăm felul în care tratăm existența lui Dumnezeu. We may feel that we've looked at things S-ar putea să ne simțim că ne-am uitat la anumite lucruri and we're still not convinced. și încă nu suntem convinși. But my encouragement to you this evening Însă încurajarea mea pentru voi în seara asta is going to be to look again este să vă uitați din nou and to explore some of the assumptions that we might be bringing to what we're looking și at. să vă uitați la anumite presupuneri prin care ne uităm la dovezile pe care le vedem. Have you really read the Gospels and looked into Jesus? Ai citit tu toate evangheliile sau viața lui Isus? Or did you just settle for the quickest answer that you could have? Sau te-ai oprit la primul răspuns ușor pe care l-ai primit cu privire la lucrurile astea? We'll come back to some of these questions in a moment. Ne întoarcem imediat și la întrebările acestea. I want to make a technical definition. Vreau să vă ofer o definiție tehnică. I think that we use the word obvious in some different ways. Cred că noi folosim cuvântul evident în feluri diferite. My title this evening was Why Isn't God More Obvious? Titlul prelegerii mele este De ce nu este Dumnezeu mai evident? And so I want to try to define what we might mean by something being obvious. Și vreau să definesc ce înțelegem prin a spune despre ceva că este evident. Now, on one hand, it could mean that something is easily understandable, it's clear, it's apparent. Pe de o parte, s-ar putea să înțelegem că este ușor de perceput, ușor de înțeles, este aparent. Imagine I said to you, look, I've just won the lottery.
De exemplu, pot să spun, tocmai am câștigat loteria, Come to the airport tomorrow morning, I will buy you a plane ticket for anywhere you want in the world. vino la aeroport și mâine îți voi cumpăra un bilet de avion către orice destinație îți dorești din lumea asta. Pack your bag, bring a friend, I'll buy you both tickets. Împachetează-ți bagajul, ia-ți un prieten și vă cumpăr amândurora 2 bilete. Well, you might turn up at the airport very excited. S-ar putea să apar la aeroport plin de încântare. I'm there with my credit card ready to pay for your tickets. Eu sunt acolo cu cardul meu de credit, gata să-ți plătesc biletele. And the man at the desk might say, okay, where would you like to go? Și omul de acolo de la bilete să te întrebe încotro vrei să o iei. And you tell him, and I begin to get ready to pay for the flight, and then they say, Tu îi spui destinația, eu îmi pregătesc cardul și apoi cel care vinde biletele spune, can we have your passport? Can we have your travel documents? pot să-ți văd pașaportul. Now, imagine at that point you said, I didn't think of that. Și atunci tu să spui, nu m-am gândit la pașaport. Tom, you didn't tell me that I needed to bring my passport or my travel documents. Tom, tu nu mi-ai spus că trebuie să mă aduc și pașaportul cu mine. Well, I'm sure you wouldn't blame me. Sunt convins că nu vei da vina pe mine, But we might say that somebody not thinking to bring their documents însă putem să spunem că cineva care nu se gândește la a-și aduce pașaportul, was a failure to grasp something that's obvious to international travel. o ratat să vadă ceva ce este evident pentru călătoria internațională cu avionul. And we might use the word obvious to describe missing something that was clear. Și s-ar putea să folosim cuvântul evident ca să descriem ceva ce ai ratat, cu toate că era clar. On the other hand, there's another way that we use the word obvious. Pe de altă parte, mai este încă o metodă, încă un fel de a vedea cuvântul evident. And this is where something is more forceful, more unavoidable. Și este un fel de a spune că este mult mai puternic acest cuvânt, de neratat. In this instance, let's say that wall is obvious. Să spunem în acest context că peretele acela este evident. Imagine I decided in some sort of strange exercise in being English and a bit eccentric Să presupunem că sunt așa cum sunt eu de obicei, și englez și excentric, that I was going to run as fast as I can towards the wall. să presupunem că fug cât pot eu de tare înspre perete. Bang, I fall on the floor, knocked out. Și am parte de un KO în urma întâlnirii cu peretele. Well, you might have a much more enjoyable evening, S-ar putea să sfârșească seara mult mai bine în cazul ăsta. but you might say that I'd failed to grasp the obvious. Și atunci vei spune, păi n-ai văzut ce era evident. That brick wall was forcefully obvious. It was very there, very present, Acel perete de rigips este mult prea evident să nu-l vezi. unavoidably so. De neratat. What I want to try to say this evening is that if we expect God to be like the brick wall in presenting evidence, Ce vreau să spun este că dacă ne așteptăm din partea lui Dumnezeu ca El să fie ca și acel perete, then we may have a certain idea of what God's purposes are. s-ar putea să știm doar o parte din scopul pe care Dumnezeu îl are. The sort of God who uses a brick wall to force people to believe in him Acel Dumnezeu care va folosi un perete ca să-i forțeze pe oameni să creadă în El, may value relationships in a different way. s-ar putea să aprecieze relațiile într-un mod diferit. We tend to think of relationships as being a very important and valuable part of life. Și tindem să credem că relațiile dintre oameni sunt o parte foarte importantă a vieții umane. And right at the center of the most meaningful relationships in your life Și în centrul celor mai importante relații pe care le aveți, is a freedom and a liberty. există un anumit gen de libertate pe We care o avem. sometimes talk about romantic relationships, Câteodată vorbim despre relațiile romantice, that if you really love somebody, you have to set them free. însă ca să iubești pe cineva trebuie să îl lași pe acea persoană să fie liberă. Because if you manipulate them or coerce them, Fiindcă dacă folosești o forță coercitivă sau manipulezi pe acea persoană, we would doubt that that's really real love. s-ar putea să nu fie dragoste adevărată chiar acolo. Maybe you've been in relationships which have been more about control. S-ar putea să fi fost tu într-o relație în care ai fost controlat. I don't think that God is interested in a controlling relationship. Ei bine, eu cred că Dumnezeu nu este interesat de o relație cu noi de genul acesta în care ne controlează. I'm going to now try to argue that God is available Ce vreau eu să demonstrez este faptul că Dumnezeu este disponibil and that who Jesus is
We miss a verb. Okay. After who Jesus is. Okay. I'm going to argue that who Jesus is Voi construi o pledoarie despre cine este Isus, is obvious. despre faptul că cine este Isus este evident. That if you are a thinking person and you seriously engage with the evidence and the information about Dacă ești o Jesus, persoană rațională și cercetezi dovezile despre Isus, that there's a certain rational, logical conclusion that you might come to. s-ar putea să ajungi la acea concluzie rațională, logică la care ar trebui să ajungi. It might be a conclusion that makes all sorts of problems for you. Și s-ar putea să fie o concluzie care apoi naște alte probleme pentru tine. It might not fit neatly into the way you see the world. Și s-ar putea să nu se potrivească perfect în lentila prin care vezi lumea. I came to believe that Jesus was God. Eu am ajuns la concluzia că Isus este Dumnezeu. As a first year undergraduate student doing philosophy, În primul an de facultate, la facultatea de filozofie. trying to incorporate an idea like that into the way I saw the world Încercând să incorporez acea idee în felul în care vedeam lumea, was both tricky but also very natural. a fost atât dificil, dar și natural. Somehow, so many of the questions I had about life Multe întrebări pe care le aveam despre viață began to fit into the things that he said and did. au început să se potrivească atunci când mă uitam la ce a spus și cum a spus Isus. So what I'm going to try to say is that God makes himself available for those who would investigate him. Ce vreau să spun este că Dumnezeu se face pe sine disponibil pentru aceia care încearcă să-L găsească, investigează dovezile. But I want to show also that this question of why isn't God clearer or more Dar obvious, de asemenea vreau să arăt că întrebarea de ce Dumnezeu nu este mai evident this is something that the Bible acknowledges as well. este o întrebare pe care Biblia o adresează. In the Bible, in Exodus 33, În Exod 33, asta este în Vechiul Testament în Biblie, God is in a friendship with Moses. Dumnezeu este într-o relație de prietenie cu Moise. And God says to Moses, I'm pleased with you and I know you by name. Și Dumnezeu îi spune lui Moise, sunt încântat, plăcut cu privire la tine și te cunosc pe nume. There's an intimacy, there's a closeness there. Există un fel de intimitate, o apropiere specială între cei doi. And Moses says, show me your glory. Și Moise îi spune, arată-mi gloria ta. And God says to Moses, I'm going to cause all of my goodness to pass in front of you. Și Dumnezeu îi spune lui Moise, voi lăsa să treacă toată bunătatea mea pe lângă tine. But you cannot see my face, you cannot see my front, Voi lăsa să treacă toată slava mea pe lângă tine, însă nu vei putea să-mi vezi fața. for no one may see me and live. Pentru că nimeni nu poate să mă vadă și să trăiască. And the Lord says, there's a place near me where you may stand on a rock. When my glory passes by, I will put you in a cleft on the rock and cover you with my hand until I've passed by. And then I will remove my hand and you will see my back, but my face must not be seen. Domnul a zis, iată un loc lângă mine, vei sta pe stâncă și când va trece slava mea, te voi pune în crăpătura stâncii și te voi acoperi cu mâna mea. Până voi trece, iar când îmi voi trage mâna de la o parte de la tine, mă vei vedea pe dinapoi, dar fața mea nu se poate vedea. So it seems that God is in some way hiding himself or some part of himself from Moses. Se pare că Dumnezeu se ascunde fie pe sine, fie o parte din sine de Moise. And we also find other examples of God hiding through the Bible, through the Psalms. De asemenea, vedem și în psalmi că Dumnezeu, într-adevăr, se ascunde într-un fel sau altul de om. In Psalm 10, verse 1, Psalmul- why, O Lord, do you stand far off? Why do you hide yourself in times of trouble? În psalmul 10:1 spune, pentru ce stai așa departe, Doamne? Pentru ce te ascunzi la vreme de necaz? In the words that Jesus cries out on the cross from Psalm 22, În cuvintele pe care Iisus Hristos le spune pe cruce, care se află și ele în psalmul 22. in verses 1 and 2, we read, my God, why have you forsaken me? În psalmul 22, versetul 1, Dumnezeule, Dumnezeule, pentru ce m-ai părăsit? Why are you so far from saving me, so far from the words of my groaning? Pentru ce te depărtezi fără să-mi ajuți, fără să asculți plângerile mele? I cry out by day, you do not answer. I cry out night, you don't answer. Strig ziua, Dumnezeule, și nu-mi răspuns, strig și noaptea și tot n-am odihnă. And in Psalm 30, Și în psalmul 30, verse 7, versetul 7.
O Lord, when you favored me, you made my mountain stand firm, but when you hid your face, I was dismayed. Doamne, prin bunăvoința ta mă așezașezi pe un munte tare, dar ți-ai ascuns fața și m-am tulburat. There are many, many examples in the Bible, in the Old Testament, of God seeming to hide. Sunt multe exemple, mai ales în Vechiul Testament, în care Dumnezeu pare că se ascunde. These are God hiding from people who believe in him. Și aici îl vedem pe Dumnezeu care se ascunde de oameni care cred în El. What is going on? Ce se întâmplă? Why would a God who wants to be in relationship do this? De ce un Dumnezeu care vrea să fie într-o relație cu mine se ascunde de mine? In the New Testament, we see examples of Jesus hiding as well. În Noul Testament vedem și exemple despre Isus care se ascunde. On one hand, Jesus is presenting evidence and information about himself. Pe de o parte, arată dovezi suficiente și informații despre sine. On the other hand, in many stories at the end, Jesus is slipping away. Pe de altă parte, spre final, în multe ipostaze, El se ascunde, dispare din peisaj. In a very clear statement that Jesus makes about his identity, Într-o afirmație extrem de clară despre identitatea sinelui, Isus, in John's Gospel, in chapter 8, în Ioan, în capitolul 8, in verses 58 and 59, în versetele 55 și 58 și 59, I tell you the truth, Jesus answered, before Abraham was born, I am. Isus le-a zis, adevărat, adevărat vă spun că înainte să se nască Avram, sunt eu. Jesus, in saying that, was claiming to have pre-existed before Abraham. În afirmația asta ce face Isus este să spună că El a existat înainte să existe Avram. So this is not just a human claim. Deci nu este o afirmație umană, This is a claim that Jesus is more than human. ci este o afirmație care arată că este mai mult decât un oarecare om. They were in no way confused about this claim, N-au niciun fel de nelămuriri cu privire la afirmația asta, because even the people who are skeptical about him, pentru că până și scepticii cu privire la Isus, at this they picked up stones to stone him, la auzul acestor vorbe, au luat pietre ca să arunce în el. but Jesus hid himself, slipping away from the temple grounds. Dar Isus s-a ascuns și a ieșit din templu. Now, they're lucky I am not Jesus, because I would have done something different in that situation. Ăștia au avut parte de o zi norocoasă, fiindcă n-am fost eu în locul lui Isus, fiindcă aș fi făcut cu totul altceva. 10,000 angels would have appeared with submachine guns, 10.000 de îngeri ar fi venit în spatele meu cu mitraliere la ei and then I would have said something like, "Who's asking?" și aș fi întrebat, ei bine, cine își pune întrebări cu privire la mine? It might have been a kind of combo of a line from Taxi Driver and The Godfather or something like that. Și de aici ne trezeam. But it seems that Jesus is dancing between showing who he is and then slipping away, hiding his identity in some ways. Și Isus pare să navigheze, nu dansează, da? Între două variante, fie să se descopere pe sine, fie să nu se descopere pe sine. Now, in the case of Jesus, I think that the reason for this is because Jesus knew exactly what would happen if he didn't control the moment that he wanted to Și die. eu cred că Isus folosește strategia asta pentru că a vrut să controleze momentul în care se descoperă pe sine. Jesus knew that various people wanted to raise him up as a political leader. Isus știa că mulți îl vor ridica la un rang politic superior. He knew that other people would kill him in the street if they had a chance. Știa că alți oameni l-ar fi urmărit să-l omoare pe străzile Ierusalimului dacă aveau șansa. But Jesus, because he'd come to go to the cross, Însă pentru că Isus a venit ca să ajungă pe cruce and not simply to be a good moral teacher, și nu a venit doar ca să fie un oarecare învățător al legii sau un om moral, because he'd come to die in a particular way, pentru că a venit să moară într-un anumit fel, he called that his hour. a numit acel moment ceasul lui. So he says to various people around him, "My hour has not yet come. Și el răspunde în diferite locuri și diferitor persoane, nu mi-a venit încă ceasul. The time is not quite right yet." Încă nu am ajuns acel ceas. This is because I think Jesus Și asta este pentru că eu cred că Isus doesn't want any ambiguity to be there about who he is. nu-și dorește să se semene vreun strop de ambiguitate cu privire la cine este El.
Jesus is in charge of how he was going to reveal himself. Iisus are controlul asupra felului în care se va descoperi pe sine. And I think this brings focus to what he did. Și asta cred că focalizează altfel acțiunile lui. He predicted, we'll take phone questions at the end. La sfârșit răspundem și la telefon, da, dacă aveți întrebări. He predicted what he was going to do on the cross. El a prezis ceea ce urma să se întâmple pe cruce. In various places before it happened, he said, I will have to, the Son of Man will be killed and then 3 days later he will rise again from the În dead. diferite locuri a spus, eu, Fiul omului, voi fi omorât și 3 zile mai târziu voi învia din morți. Which showed that the cross wasn't an accident, Și asta arată că ce se întâmplă pe cruce n-a fost un accident oarecare. but God was fully in control of what was happening with Și Jesus. Dumnezeu a fost întotdeauna în controlul acțiunilor care îi se întâmplau lui Isus. This also shows us that the path of suffering that Jesus walked. Și asta ne arată de asemenea și calea aceasta a suferinței pe care l-a urmat Isus. And Jesus himself, in some moments, as we've already seen, Și Isus, în anumite momente, așa cum am văzut deja, felt that God was silent, that God was absent. inclusiv Isus a simțit că Dumnezeu tace, lipsește din peisaj. Jesus, in his human nature, Isus, în natura lui umană, had a full experience of God not being clear or obvious. a experimentat din plin ceea ce înseamnă că Dumnezeu nu este evident, nu este prezent acolo. In the Garden of Gethsemane, before he went to the cross, În grădina Ghețimani, înainte să ajungă pe cruce, he said, My soul is downcast unto death. a spus despre sine, sufletul îmi este dat morții, He felt such a sadness and such a depression a simțit un asemenea nivel de depresie și supărare, that he had the feelings of wanting to be self-destructive. încât a vrut să se distrugă pe sine. Now, Jesus didn't act on those feelings, Ei bine, Iisus nu a dat drumul acelor sentimente and his going to the cross was not suicide. și ceea ce a făcut el prin a merge la cruce nu se poate numi It suicid, was actually sacrifice and rescue. ci s-a oferit pe sine ca și jertfă de salvare pentru noi. Okay, I'm a philosopher, Eu sunt un filozof and philosophers sometimes ask questions. și filozofii uneori pun întrebări bune. We don't often answer the questions, Nu întotdeauna răspundem la întrebări bine, but we like asking them all the same. dar ne place să adresăm acele întrebări. I'm going to throw a question towards you now, Și acum vă voi adresa o întrebare and then I'm going to invite you to discuss on your tables some different responses to the question. și apoi aș vrea în jurul meselor, că de avem mese, să discutați pe baza acelei întrebări. I hope that this question keeps you up late tonight. Și sper că întrebarea asta vă va ține treji noaptea asta mai târziu decât de obicei. You can stay and chat about this question for as long as you like this evening. Și puteți să stați aici, în încăperea asta, cât vreți voi de mult, credeți voi, în seara asta, ca să dezbateți problema asta. It might seem like a simple question, S-ar putea să vi se pară că e o întrebare simplă. but this is one of the most profound questions I've ever heard in my life. Însă este una dintre cele mai profunde întrebări pe care le-am auzit în viața mea. Here's the question. I hope you can spend some time considering it and thinking about Și it. aș vrea să ascultați întrebarea și să discutați în jurul meselor cu cei de lângă voi, da? Deci nu singuri, cu privire la întrebarea asta. Are you ready? Sunteți gata? What kind or type or mode of relationship does God seek with you? Ce fel de relație crezi că caută să aibă Dumnezeu cu tine? If God exists and God is real, what kind of relationship is God interested in with you? Dacă Dumnezeu într-adevăr există, ce fel de relație încearcă El să construiască cu mine? If you have a phone or a bit of paper, write the question down, because I want this question to be a question that you think about as we continue to discuss this evening. Și încercați să scrieți răspunsurile la întrebarea asta. Okay, now, one way into this is to ask what different ways of relating are there. Ca să încep să răspund la întrebarea asta, avem câteva indicii. Ce fel de relații există, în primul rând? So let me invite now for you to turn to the people on your table and to answer this question. What kinds of ways of relating to other people are there? What are the different types of relationships Și that ca you și might be in? introducere la cealaltă întrebare, încercați să răspundeți la întrebarea asta. Ce tipuri de relații există între oameni? Think about the roles that you play. Gândiți-vă la ce roluri aveți în diferite ipostaze. I'm going to give you 3 or 4 minutes to talk about that question on your tables. 3 sau 4 minute ca să dezbateți întrebarea asta la masele voastre. So be friendly and get stuck in.
I'm going to reward your returning to give me your ears with a very silly story in a moment of something I did at school. Și ca să vă răspătesc generozitatea că v-ați întors cu fața către mine, vă spun o întâmplare penibilă cu privire la viața mea. In fact, if you listen to me for very long, you'll realize that I didn't really do anything sensible at school at all. Go on. Okay. He obviously thinks that's not important enough. I would agree. It's called censorship. Censorship, okay. How will I get this past the censors? Okay. So when we think about God and what type of relationship he might be interested in with us, with you, how do you think of that? I'm in all sorts of... Sorry. Când ne gândim la... It's called respect. Pray for Vlad. And Tom. I live close by. You need a ride to the airport. Adevărul e că mai repede ajungi la Londra decât în Florești, dar asta e altă poveste. Când ne gândim la relația pe care o avem cu Dumnezeu și relația pe care Dumnezeu o caută să o aibă cu omul, ne gândim la diferite ipostaze în care noi construim relații. We might have different relationships in our life. Și în viața noastră noi avem diferite tipuri de relații. You might be best friends with somebody. S-ar putea să fii cel mai bun prieten al cuiva. You're probably a son, a daughter. Ești fiu sau fiică cuiva. You might be a parent now or one day. S-ar putea să fii părinte acum sau să devii părinte în viitor. You might be a father, a mother. S-ar putea să fii tată, mamă. You might be a lover. S-ar putea să fii iubit sau iubită. You might be a Facebook friend with somebody. S-ar putea să fii doar într-o relație de prietenie pe Facebook cu cineva. Or an Instagram stalker. Sau un ciudat de pe Instagram. Ciudată. We have all sorts of relationships that we're in. A few stalkers out there. Sunteți câțiva de genul, da? You might be in an employer-employee relationship. S-ar putea să fii angajat sau angajator. A student-teacher relationship. Să fii într-o relație de student-profesor. Or if you get in trouble, you might be under somebody who has discipline powers over you. Sau dacă ajungi la ananghe, să fii sub cineva care are autoritate asupra ta. There are so many different ways that we relate with each other. Sunt multe feluri în care relaționăm unii cu alții. And sometimes we think that God must relate to us in a similar kind of way. Și câteodată credem că Dumnezeu relaționează cu noi la fel. There are three big ways that human beings, not just religious believers, tend to relate to God. Și există trei feluri în care oamenii, în general, nu doar credincioșii, relaționează cu Dumnezeu. There are these three main ways that human beings tend to relate to the divine or relate to God. Și acestea sunt următoarele trei feluri în care omul relaționează cu Dumnezeu sau cu cel divin. And we're talking now about the lenses that the God uses when he's looking at the wheelbarrow. The guard at the gate. Yeah. British. Discutăm despre paznicul și felul în care se uită paznicul la roabă, da? We're talking about our assumptions. Vorbim practic despre presupunerile noastre. That become so natural to us. Care devin atât de naturale pentru fiecare dintre noi. And so normal, we forget they're there. Sunt atât de normale încât uităm că le purtăm pe ochi. One of the most popular ways to understand how God wants to relate to us un fel în care credem că Dumnezeu vrea să relaționeze cu noi is through the avenue or the channel of good behavior, of moral conduct. Este prin acest canal definit de felul în care noi ne purtăm, conduita morală. Our main connection with God and the main thing that we think God wants from us felul în care conectăm noi cu Dumnezeu sau Dumnezeu conectează cu noi is to live a good life and be a good person. Este dacă trăim o viață morală demnă de o persoană bună. Be gentle and kind and forgiving to people around you. Fii bun, fii plăcut cu oamenii din jurul tău. Try to live at peace with people. Încearcă să trăiești în relație de pace cu oamenii din jurul tău. To do no evil. Și nu fă niciun rău. Maybe to use your talents and your gifts to help people. Poate folosește talentul, darurile pe care le ai ca să-i ajuți pe oamenii din jurul tău. There's another way that we also relate to God. Și mai este un fel. We might believe that God exists. S-ar putea să credem că Dumnezeu există. So combined with trying to live a good life, we have beliefs and ideas about God being real. Pe lângă credința că trebuie să trăim o viață morală, să și credem că Dumnezeu există, este morală.
reală. If I can live this Christian life and if I can believe these Christian ideas about the Bible and about Jesus, Dacă trăiesc viața creștină și cred credința creștină despre Biblie și despre Isus, then God will smile at me and God will embrace me and atunci God will Dumnezeu love îmi me. va zâmbi și va încerca să relaționeze cu mine. God is a good being. Dumnezeu este o ființă bună, He wants people to be good vrea ca oamenii să fie buni and he wants people to believe in him. și vrea ca oamenii să creadă în El. We might think, well, okay, that's some of it, S-ar putea să credem, da, o parte din ele, da, but maybe we also need to feel good things towards God too. dar de asemenea s-ar putea să credem că trebuie să și simțim ceva pozitiv cu privire la Dumnezeu. So we feel thankful. Și apoi avem acel sentiment de mulțumire. We might feel excited about helping people. S-ar putea să fim plini de încântare că îi ajutăm pe alții. We might sing songs and really sort of enter into singing those songs. Și să cântăm cântece de laudă la adresa lui Dumnezeu și să ne placă că facem asta. And most people understand a Christian Cei mai mulți oameni înțeleg pe creștin, pe credincios, to be a person who does the right things, believes the right things and feels the că right este things. omul care face lucrurile bine, crede lucrurile bine și simte acele lucruri bune. So I find sometimes a lot of people will come to me after a talk or after an event Și multă lume vine la mine după o prelegere de genul acesta and they'll say something like, I'm trying to be a really good Christian. și îmi spune, eu încerc, mă străduiesc să fiu o persoană bună. I'm trying to do the right things, I'm trying to feel the right things, and I'm trying to believe the right things. Încerc să fac lucrurile, încerc să simt lucrurile bune și încerc să gândesc acele lucruri bune. And for many people, this is the main connection, the main way that they relate to God. Pentru cei mai mulți oameni, acesta este calea prin care relaționează cu Dumnezeu. Now, my wife, I've been married to her for 10 years. Soția mea, cu care sunt căsătorit de 10 ani, We have 3 lovely little children, împreună cu care am 3 copii, and who I'll see on Wednesday when I head back home. pe care îi voi vedea miercuri când mă duc acasă. Now, Crezi tu? in my relationship with my wife, I want more. Tell me later. I want more than just for us to believe that each other exists. În relația pe care o am cu soția mea, îmi doresc mult mai mult decât să credem unii despre alții că existăm. And I might say to myself, well, I should also try and live a good life. Și apoi să ne spunem unii altora, ar trebui de asemenea să trăim o viață bună, plăcută. So my wife is proud of me and the good man that she married. Ca soția mea să fie mândră de soțul pe care îl are. Unfortunately, I think it's too late for my wife in that respect. Cred că, din păcate, e prea târziu pentru soția mea să creadă asta. And I may think, well, I need to be a good guy, I need to believe in my wife, and I also should feel happy about my wife. De asemenea, pe lângă faptul că trebuie să fiu un bărbat bun cum se cade, I need to Feel good things about my wife. să am sentimente bune cu privire la soția mea. To not be hating her and trying to kill her. Să nu o urăsc și să încerc să o și omor, de parcă ar fi soacră mea. Like your mother-in-law. Yes. Am captat și atenția lui Dora. Ea e soția mea. Now, if that was our relationship, you might feel sad for me. Dacă aș avea genul ăsta de relație cu soția mea, s-ar putea să-ți pară rău pentru mine. Because that's not a marriage, that's not a relationship. Fiindcă asta nu e o relație de căsătorie. Just believing that she exists, Doar să believing, crezi că ea există, doar trying to să live a good life, you know, to connect încerci with să her, performezi ca un om moral ca să intri în relație cu ea, or trying to feel good things towards her. sau să-ți forțezi anumite sentimente pozitive cu privire la ea. The most meaningful relationships in your life go a step further than that. Cele mai serioase relații din viața ta merg un pas mai departe decât atât. Don't they? They do. Nu e așa? There's something more to the relationships that are really important to you. Trebuie să fie acolo ceva mai mult de atât. You phone each other up. You telephone each other. Please do more. Okay. You spend time together. Îți suni acea persoană, încerci să petreci cât mai mult timp împreună cu acea persoană. You listen to each other. You trust each other. Vă ascultați unul pe altul, vă încredeți unii altora And you care for each other. și apoi vă purtați de grijă unii altora. You have a relationship that is a living, loving thing. It's a real Pentru relationship. că ai o relație vie, autentică de dragoste. When it comes to God, Când vine vorba despre Dumnezeu, if we put him in a box dacă îl așezăm în cutia lui
And we say it's just about believing the right things, thinking the right things, and feeling the right things. Și ne gândim doar la a crede, a face și a gândi lucrurile bune. We sometimes have removed that relationship part to things. Practic am scos elementul relațional din imaginea lui Dumnezeu. Maybe there's a fourth way of relating to God. Poate că există și un al patrulea mod de a relaționa cu Dumnezeu. Maybe God wants us to have a real friendship with Him. Poate că vrea ca noi să avem o relație de prietenie cu El. Now, I said at the beginning that real friendships, real relationships were based around freedom. La început am spus că adevăratele relații de prietenie se bazează pe libertatea pe care o avem în acele relații. How could God communicate His love for you Cum ar fi putut Dumnezeu să comunice dragostea Lui pentru noi, to tell you that He loves you, that He cares for you, that He's interested in you? să-ți spună că te iubește, că îi pasă de tine, că are un interes special cu privire la viața ta? Because that is very clearly the message of the Bible. Fiindcă evident că ăsta este mesajul Bibliei, That He loves you with a completely everlasting love. că ne iubește cu acea dragoste nemărginită, That all of the human relationships, the intimacy that we enjoy, încât toată intimitatea pe care o avem în acea relație, this is just a tiny drop compared to the ocean of love that God has for you personally, for este each doar un of you. strop comparat cu oceanul dragostei sale pentru noi. How could God love you like that and leave you free? Cum poate Dumnezeu să te iubească așa și totuși să te lase liber? When I was at school, Când am fost la școală, suddenly they brought girls into the school. brusc au adus și fete în școala asta. This was new to me at 14 years old. That explains a lot. It does. Can you explain the boarding school system? I will. So I went to a boarding school away from my parents when I was 8 or 9 years old. I stayed the night at school. La 8 ani am fost dus la o școală unde am rămas acolo de la începutul școlii din septembrie până la vacanță și au fost doar băieți. And the school was only boys. Și erau doar băieți acolo. Except the Latin teacher's daughter, Cu excepția fiicei profesoare de limbă latină, who I don't think enjoyed her school experience. căreia nu cred că i-a plăcut la școala asta. There was a lot of chasing that went on. A fost multă sâcăială acolo. Anyway, when I was 14 and I was at a boarding school, Când eram la 14 ani la această școală de băieți, I'd been to a few different schools by this point. și până la punctul acela am fost transferat de la școală la o altă școală, da? They suddenly brought girls into the school. Dintr-o dată au adus și fete în sistemul educațional. 500 boys at the school 500 de băieți were joined the next week by 300 girls. au fost puși împreună cu încă 300 de fete. I began to be friends with one of the girls, Am început să am o relație de prietenie cu una dintre fete, only one, doar cu una am reușit. and we began to talk about life and to talk about big questions together. Și am început să discutăm anumite aspecte ale vieții și acele întrebări mari despre viață. After a few weeks, I began to develop feelings for her. Și după câteva săptămâni am început să am anumite sentimente cu privire la ea. So I decided I would write her a love letter to declare how I felt about her. Așa că m-am gândit să scriu o scrisoare de dragoste ca să-i spun ceea ce simțeam pentru ea. When I finished writing and counted the 15 pages, Și după ce am terminat de scris și am numărat 15 pagini, trying to fold them over, sort of pressing down on them to try to stuff them into the envelope, am început să le împachetez ca să intre în plic cele 15 I had to coli. wrap sellotape around the envelope in order to get it to close. Și ca să se închidă plicul a trebuit să o lipesc cu bandă scotch. And I took it up to her desk and I put it on her desk when she wasn't there. Și când nu era la banca ei, i-am pus scrisoarea pe bancă. I saw her a little bit later. Și apoi mai târziu am văzut-o I wish I could describe for you the look on her face. și aș vrea să pot să descriu privirea pe care o avea pe față. It was terror. I wonder why do I translate? She was very A afraid fost- and very nervous. A fost și speriată și plină de emoție. What followed was one of the most awkward and weird conversations of my life. Și conversația care a urmat a fost cea mai ciudată conversație pe care am avut-o cu o fată vreodată. As my little puppy love was stamped on and crushed. Dragostea mea cu inimioare a fost zdrobită pe loc. I joke. She didn't feel the same and she was very kind about it. Evident că glumesc, dar ea nu a avut aceleași sentimente pentru mine și a fost plăcută în felul în care mi-a spus asta. She waited at least for 3 weeks before she started dating one of my friends. Măcar a avut bunul simț să aștepte 3 săptămâni până a început să se întâlnească cu alt băiat. Sometimes that's the way it goes, isn't it? Câteodată așa se întâmplă lucrurile, nu?
I wonder if I had been more cautious and more gentle. Mă întreb dacă n-aș fi putut să fiu un pic mai atent și Things- mai gentleman. Things might have gone differently. S-ar putea că lucrurile să fie avut o altă turnură. I came out with a very strong declaration of love. Eu am ieșit în fața ei cu o declarație clară și puternică de dragoste. I think on the last couple of pages I might have even written the sentence, I love you. Și cred că pe ultimele 2 pagini am scris și propoziția, te iubesc. It was far too much. A fost un pic cam mult. Maybe some of you have received letters like that. S-ar putea ca voi să fi primit scrisori de genul ăsta. Obviously not from me. Nu de la mine, Just clarify in case my wife listens to this recording later. ca să clarific în caz că soția ascultă înregistrarea. But maybe sometimes people have misunderstood where you are in a friendship or where you are in a S-ar putea relationship. ca uneori oamenii să greșească percepția lor cu privire la unde sunteți în relația dintre voi. And they might have jumped ahead before you're ready. Și s-ar putea să fi mers un pas mai repede decât erai tu pregătit să mergi. What if God is in a similar situation? Oare Dumnezeu nu poate fi în aceeași situație? What if He loves you more than you can possibly imagine? Oare dacă El te iubește mai mult decât îți poți tu imagina? What if He loves you so much that it would scare you if He showed you? Dacă te-ar speria faptul că ți-ar arăta cât de mult te iubește El? What if His love for you was so big and so wonderful Dacă dragostea Lui este atât de mare, măreață pentru tine, that it sort of overwhelmed you in some way încât ar fi prea mult pentru tine? and made it very, very difficult for you to choose whether or not you wanted to know Și ar Him? fi prea mult pentru tine să iei acea decizie dacă vrei sau nu să intri în relația asta. You see, we might say we want God to show up on computer screens and in the sky. S-ar putea să ne dorim ca Dumnezeu să se descopere pe sine pe ecranul laptopului sau pe cer, să-L vezi clar. But what that might mean might be for God to create a different kind of relationship. Însă aia ar crea cu totul altfel de relație decât ceea ce își dorește El de la relația cu tine. If your mind is forced to believe in Him because of some data that He shows you, Dacă mintea ta este forțată să creadă ceva din cauza faptului că vede anumite informații, can you really seek Him for yourself? oare mai poți tu să zici că îl cauți pentru tine, din propria ta inițiativă? And maybe, as I've said, Și poate, așa cum am spus, God has offered information about Himself for anybody who wants to discover Him. poate că Dumnezeu a oferit acele informații și le-a făcut disponibile oricui caută acele informații. Pascal, the mathematician, says this: Blaise Pascal spune următorul lucru. God wants to move your heart rather than your mind. Dumnezeu vrea să-ți miște inima mai degrabă decât mintea. Perfect clarity. If God were completely forcefully obvious like a brick wall, Dacă Dumnezeu s-ar descoperi pe sine la fel cum peretele este evident pentru fiecare dintre noi, might help the mind, but would it harm the will? Would it do damage to the will, to our ability to s-ar choose? putea să convingă mintea, dar s-ar putea să afecteze dorința. Maybe God needs us to choose to humble ourselves. Poate că Dumnezeu vrea ca noi să ne smerim. That means to express, to be real about where we are and who he is and who we are. Și anume să fim autentici despre poziția pe care o avem noi și locul în care este Dumnezeu și cum îl căutăm. So that a relationship of friendship can start in reality. În așa fel încât o relație de prietenie să se înfiripe în mod autentic, real. Maybe God has shown up in Jesus. Poate că Dumnezeu într-adevăr s-a descoperit în Isus. I've said that if everything Jesus said and did is true, Am spus că dacă tot ceea ce a zis și a făcut Isus este adevărat, then who Jesus is obvious. cine este Isus este evident. Where's the poster of C.S. Lewis? This man, C.S. Lewis, C.S. Lewis, îi vedeți acolo chelia pe poster, was an Oxford academic, an Oxford Don. a fost un profesor la Oxford, He wrote these words: a spus următoarele cuvinte. "We are faced with a frightening alternative. Suntem față în față cu o alternativă înfricoșătoare. This man we are talking about either was and is just what he said, Acest om despre care vorbim fie a fost or sau else, este ceea ce spune că este, a lunatic or something worse. ori a fost nebun sau chiar mai rău. Now it seems to me obvious Mi se pare evident
that he was neither a lunatic nor a bad person. Nu a fost nici nebun, nici o persoană rea. And so, however strange or terrifying or Așa că- unlikely it may seem, Așa că oricât de ciudat sau terifiant, ori de neconceput ar părea, I have to accept the view that he was and is God. trebuie să accept că El, Iisus, a fost și este Dumnezeu. It's very interesting. Interesant, nu așa? Pascal says that there's enough light for people to see, Pascal spune că este suficientă lumină pentru aceia dintre noi care vrem să vedem, but there's enough darkness if we don't want to see. dar suficientă întunecime pentru cei care nu vor să vadă. Could it be that God is creating the possibility of a particular type of relationship with you? Oare nu cumva Dumnezeu vrea să creeze exact oportunitatea aceea pentru exact acea relație pe care o caută cu tine? Jesus talks about how him going to the cross Iisus vorbește despre faptul că El, mergând pe cruce, creates a new way for us to relate with God. creează o nouă modalitate de a relaționa cu Dumnezeu. It takes away a barrier between us and God, Dă la o parte o barieră care stă între noi și Dumnezeu. of needing to do the right thing, feel the right Acea thing. barieră constituită din nevoia de a face sau a gândi lucrurile potrivite. Instead, Jesus and what he does on the cross removes the barrier of sin and selfishness. În schimb, Dumnezeu, prin ceea ce face El prin Iisus pe cruce, dă la o parte bariera aceasta a egoismului. He takes away our pretending to be able to be good enough. Dă la o parte acea pretending, Acting. actoria de care suntem așa de buni, să ne facem că facem ce trebuie. He takes our efforts Ia El eforturile noastre and he replaces them with his grace. și le înlocuiește cu harul Lui. And this grace from God, this rescue from God, Și acest har pe care îl oferă Dumnezeu, based in real friendship with God, bazat pe relația de prietenie cu Dumnezeu, changes how we are inside. schimbă felul în care suntem făcuți în interior. We begin to experience transformation inside. Începem să experimentăm ceea ce se numește transformarea interiorului nostru. That's exactly what I experienced. Exact asta am experimentat eu. I experienced a sense of connection with God, Am simțit acea conectare cu Dumnezeu, a freedom before God. o libertate în fața lui Dumnezeu. I still go through times in my life where I say, "Where are you, God?" Încă trec prin acele momente în care mă întreb, Doamne, unde ești? But instead of this pointing me away from God, Însă, în schimb, nu mă depărtează Dumnezeu această întrebare, it now points me more towards how much dignity God gives me. ci mai degrabă îmi spune câtă demnitate mi oferă Dumnezeu prin faptul că mă lasă să întreb asta. And Jesus has shown that he is willing to walk in faithfulness a path of suffering. Și Iisus mi arată că El merge și se oferă pe sine să meargă pe calea aceasta suferinței. I've said a lot this evening. Am făcut multe afirmații în seara asta. One final question. O ultimă întrebare. Is God giving his only son for you enough to catch your attention? Este faptul că Iisus își lasă singurul Fiu să moară pentru tine suficient cât să-ți captezi atenția? Have you explored it? Have you looked into it? Ai încercat să înțelegi lucrul ăsta? L-ai studiat suficient? Maybe you were brought up in a Christian family. Poate că ai fost crescut într-o casă de credincioși. Maybe your grandmother or your grandfather or somebody around you had strong Christian convictions. Poate că o bunică, un bunic, cineva din jurul tău a avut o credință puternică în Dumnezeu. But for you, there were some questions here. Însă pentru tine s-au născut niște întrebări. Have you explored those questions? Ai reușit să te gândești la acele întrebări? Take the opportunity of this week to explore and to think more about these things. Încearcă săptămâna asta să explorezi acele întrebări, să te gândești la ele. It may be for you that you know a bit more than that. S-ar putea să știi mai mult decât atât. That God has spoken to you or is speaking to you and is saying to you that he wants this kind of relationship with S-ar you. putea că El să-ți transmită faptul că vrea o relație, altfel de relație cu tine. Maybe you've been trying to be a good Christian. Poate că ai încercat să fii un credincios bun. Maybe you've been trying to strive to do the right things, feel the right things and think the right things. Poate că te-ai străduit să faci lucrurile bune, ai încercat să gândești lucruri plăcute, ai încercat să spui lucruri bune. God does not want you to relate to him in that way. Nu asta caută Dumnezeu de la tine. It is a burden
that you have to carry that he doesn't want you to Asta e o carry. povară pe care o duci și nu trebuie să o duci. He wants to lift that burden off your shoulders. El vrea să preia această povară And he wants to pour his grace and his love over you and into you. ce își dorește El este să-ți ofere harul și bunăvoința Lui pentru tine. When we brought back our children from the hospital after my wife had given birth, De fiecare dată când ne-am întors de la maternitate cu copiii noștri, după ce au fost născuți, I remember looking down into the cot and seeing this little bundle, mi-aduc aminte că mă uitam în coșulețul în care era bebelușul nou născut and over each of the children, my wife and I said, și acolo în fața lui afirmam următoarele lucruri despre acel copilaș. you don't need to do anything, you don't need to be anything, you don't need to Nu try to trebuie să achieve faci anything. nimic, nu trebuie să faci ceva anume, nu trebuie să fii ceva anume, nu trebuie să spui ceva anume. We are glad you exist, we're glad you're here, we're proud of you, and we will always be with you. Noi ne bucurăm deja că existi, ne bucurăm că ești aici, vom fi întotdeauna părinții tăi. That is how God wants to relate to each of us. Exact în felul ăsta Dumnezeu încearcă să relaționeze cu noi. Loving parenthood is a picture that's often used through the Bible to describe how God relates to people. Relația aceea de părinte care își iubește copilul este relația prin care se descrisă iubirea lui Dumnezeu pentru noi. Do you know that relationship with him? Întrebarea este dacă înțelegi acea relație în felul acesta. We're now going to move into a time of question and answer for 15 minutes, 10 minutes or so. Și pentru următoarele 10 minute aș vrea să primesc întrebările voastre din sală. And I'm going to invite a couple of colleagues, a couple of friends to come and join me. Și ca să răspundem la acele întrebări, aș vrea să mai invit încă 2 colegi să vină aici în față. Could I ask the two people I've asked to, or Max asked to come and help me with questions? This is Gernot Îl avem în Austria, față and Charlotte as well from England. 2 colegi împreună cu noi în seara asta pentru acele întrebări pe care le aveți. Următoarele 10 minute încercăm să I think răspundem la can we have întrebări din this, sală. could we have this microphone on as well? Would that be okay? Thank you so much. Okay. Here's another one. So, was there a question that was on Yeah. your mind? Is there something you wanted to ask about, you wanted to know about? You can ask about anything. You really can, even about how babies are made, if you need to know. Puteți să puneți orice fel de Gernot will întrebare. handle those questions. Puteți să puneți orice fel de întrebare. Ideal ar fi să nu intrați în sfere biologice și anatomice. Dar orice întrebare aveți despre credința creștină, haideți să încercăm să vedem dacă reușim să le formulăm. 1 și 2, ce răspuns reușim să dăm. And if you want to write your question on a card, you can do that too, and you can give it to your table host, or you can just wave at me and I'll come and pick it up from you. Puteți să puneți chiar și pe hârtie întrebarea, o lăsați acolo pe masă și încercăm să răspundem la ea mâine, poimine, în alte întâlniri. Okay. Who Dacă vreți has, să puneți întrebarea în limba engleză, perfect, dar să vedeți să aibă la sfârșit semnul întrebării. okay, who has a question? Cine are o întrebare? Please. The question was, how did I meet God and when? Shall I ask these guys for their quick answer? Or are you asking me? You're asking me, okay. So I met God as a first year philosophy student. I was gradually persuaded through looking at the arguments for God. Am înțeles existența lui Dumnezeu și am început să cred în Dumnezeu în anul întâi de facultate, studiind filozofia, în momentul în care încercam să văd argumentele raționale pentru credința creștină. And then I began to investigate whether or not God had revealed himself. Și apoi am început să investighez exact dacă Dumnezeu se va descoperi sau nu omului. And I began to be convinced that the best case for God showing himself Și apoi am ajuns la concluzia că cea mai bună pledoarie pentru felul în care Dumnezeu se descoperă omului was the existence of Jesus 2000 years ago, a was fost who he was. existența persoanei lui Iisus Hristos acum 2000 de ani. I thought that was the most possible thing on the board. Și cred că dintre toate variantele pe care le aveam la dispoziție, asta a fost cea mai bună. But then my faith went from thinking that was probably true, Și apoi credința mea a crescut de la probabilitatea că acel lucru este adevărat, like a suspicion, ca și cum ar fi fost un fel de suspiciune acolo, and then it became personal. și apoi a devenit personală. As I held out my hands in my student room and said, God, I want to know you personally. În momentul în care am stat în dormitorul meu și am ridicat mâinile spre cer, am zis, Doamne, vreau să te descoperi în mod personal mie. And at the center of that experience of God Și atunci, în mijlocul acelei experiențe cu Dumnezeu, was admitting that I was morally broken. a fost să recunosc despre mine că sunt o epavă morală. That I needed forgiveness, that I needed, if God was there and he was holy, Și atunci am început să înțeleg că dacă Dumnezeu într-adevăr există și este sfânt,
then Am nevoie de iertare. I needed that forgiveness. Am nevoie de iertarea lui. Sometimes friends of mine have said, I've tried to get to know God, Deseori prietenii au spus și eu am încercat să-L cunosc pe Dumnezeu, but they haven't reflected very much on if God is pure and holy and where they are. însă n-au stat să cerceteze foarte clar sfințenia lui Dumnezeu și starea lor morală. I think the amount to which we can experience God Și cred că nivelul de experiență în care putem să mergem cu Dumnezeu can be related to the degree which we're willing to acknowledge our need to say sorry to Him. Depinde de nivelul în care suntem noi dispuși să mergem, să recunoaștem nevoia noastră de El. So there was the intellectual side, the thinking side, A fost nivelul intelectual, but then the personal relationship side, and at the center of dar that și was nivelul personal. coming to Him in humility. Și punctul central a fost venirea în fața Lui într-o manieră umilă. And I get that right for about 5 minutes a day. Și mie iese treaba asta cam 5 minute pe zi. And the rest of the time, I need His grace. Și în rest am nevoie de harul Lui care mă ajută să rămân între limite. Yeah. And then you have your wife. And then I have my wife to correct me more. Yes. I know Okay. the feeling. Let's have some more questions. Let's have some questions that these guys can jump into as well. O întrebare pentru colegii noștri. Please. Okay, so thank you. So the argument that I presented seemed to be based on the Bible and seemed to be based on a religious text that somebody who's skeptical might not grant. Argumentul pe care l-am prezentat se bazează exclusiv pe ceea ce citim în Biblie și informațiile pe care le primim din Biblie. I want to make one very quick clarification, and then I'm going to get these guys, my esteemed colleagues, who are very clever, Vreau să aduc o singură clarificare și apoi vreau să-i las pe colegii mei. to try to say something about this. And Gernot has a very interesting story about this as well. Și Gernot o să aibă unul dintre răspunsuri în care o experiență foarte interesantă. Of looking into the Bible as a skeptic. Pentru că el s-a uitat la Biblie sceptic fiind. So you can read the Bible and you can grant its authority. That's one way of doing it. Pardon? You can read the Bible and you can take it to be a religious holy text. Poți să citești Biblia și să te uiți la Biblie ca fiind un text religios care are o anumită autoritate. But when I was talking about the Bible earlier, I wasn't talking about it so much like that. Însă când menționam eu Biblia mai devreme, felul în care eu m-am uitat la ea, nu m-am referit la ea în felul acesta. I was treating it as a historical data source. Și m-am uitat la ea ca la o sursă istorică de fapte istorice. I'm not asking anybody to believe that it's the word of God. Nu cer nimănui să creadă a priori că Biblia este cuvântul lui Dumnezeu. I'm just saying let's look at it as a historical document. Și doar spun, hai să ne uităm la ea ca la un document istoric. Which is confirmed and supported by other historical Care a fost documents confirmat și susținut de către alte documente istorice. around it. Din jurul ei, da? Which is why you can build a certain understanding, a quite a clear understanding of Jesus, De aceea poți să construiești pe baza acelei informații din Biblie despre Isus, even if you remove the Bible from the table. chiar dacă scoți Biblia din ecuație. So I want to be very clear that I wasn't asking anybody to believe it was a holy book, Și vreau să clarific treaba asta. N-am cerut nimănui să creadă că Biblia este o carte sfântă. and that even a skeptic can look into the Bible and discover things. Și vreau să spun că chiar și un sceptic se poate uita în Biblie și să descopere anumite lucruri de acolo. I feel like I'm forced to tell my story now. Și simt că sunt forțat să-mi spun și eu povestea acum. So, I actually am not on par with somebody who was converted in the philosophy department, Eu nu am fost convertit în școala de filozofie, because I was converted by a 5-year-old girl, basically. pentru că eu am ajuns să cred în Dumnezeu din cauza unei fete de 5 ani. So, I became a father quite young, and I had a 5-year-old girl, and I was not a believer at all. I really rejected Christianity. Eu am devenit tată când eu eram foarte tânăr. Are you the father of a 5-year-old? My daughter is now 11 years old. Oh, fiica mea a lui, lămuri treaba asta, are 11 ani
Dar atunci avea 5 ani. So like Romania is culturally a Christian country, Austria is culturally a Christian country. La fel cum România este o țară cultural creștină și Austria este o țară cultural creștină. So one thing you do when you have a child, you own a children's Bible and you put it into a shelf. În momentul în care devii tată în Austria, cumperi o Biblie și o pui în raft And then you leave it there and it collects dust. și o lași acolo să se strângă praful pe ea. That was my basic plan. Și asta a fost planul meu inițial. But my daughter really loved the children's Bible. Însă fiica mea îi plăcea să citesc din Biblia pentru copii. So every day she said, I want to read that book. I don't want every other book. I want that book. Și copilul meu îmi spunea că vrea să citesc din acea Biblie, din acea carte și nicio altă poveste nu i atrăgea atenția. And sometimes she would force me and my wife. She would not go to sleep till we read for an hour in the children's Bible. Și îmi cerea și mie și soției să-i citim din acea Biblie de copii până la o oră. But that's not the worst part of the story. Însă nu asta e partea cea mai interesantă. Every day when I drove her to primary school or to kindergarten, În fiecare zi când o duceam la școală sau la grădiniță, she would torment me with questions. mă bombarda cu întrebări. She would say, Daddy, why don't you believe in God? Și mă întreba, tata, dar tu de ce nu crezi în Dumnezeu? Why don't you believe in Jesus? De ce nu crezi în Isus? Why don't you believe that Jesus actually rose from the dead? De ce nu crezi că Isus într-adevăr a înviat din morți, așa cum scrie în Biblie? And I was a very proud person. Și la vremea eram un om extrem de mândru. I finished to have my life together. Pardon? I finished to have my life together, so I have everything. Felt like În sfârșit mi-am strâns la oaltă viața, I had a good job, aveam un loc de muncă respectabil so I felt I don't need God. Why did she bother me with those questions? și mă gândeam, eu n-am nevoie de Dumnezeu, de ce mă tot sâcâie cu întrebările astea? So I started to buy books to tell her that's a nice fairy story that's good for her that she has a children's Bible. Și eu am început să cumpăr cărți care să mă ajute să-i spun copilului meu că poveștile din Biblie sunt frumoase, dar sunt doar povești. So and I read all those books to investigate. Okay, what do the Jews say? What do all those people say? Why is there not a God, or why is Jesus not Și the am început să answer? citesc cărți și literatură care să mă ajute să-mi susțin necredința în fața copilului meu. And within 2 years of going back and forth with my daughter every day, Și am petrecut 2 ani de zile în acea discuție cu fiica mea. I realized actually I had to humble myself, and my little girl was right and I was wrong, and I Și became am a ajuns la Christian. concluzia că eu trebuie să mă smeresc pentru că fiica mea, copilul meu, are dreptate și eu nu am dreptate. Yeah, that's my story. That's my short answer. Asta e povestea mea și răspunsul meu cu privire la un sceptic care caută în Biblie. Thank you for letting me force you into that. Mulțumesc că te-ai oferit voluntar. Can we have one more question, please? Încă o întrebare. The last question. Yes. Yes, please. Do you think studying philosophy is helping you find God, or on the contrary? Okay. I think we might have to one more question so that Charlotte can answer a question too. Very quickly, I think that we tend to build intellectual architecture. Cred că, pe scurt, încercăm să construim o arhitectură rațională a intelectului, That support the deep decisions that we make in our care hearts. mai apoi să susțină deciziile pe care le luăm cu inima. But I think God can persuade us to change our hearts Însă cred că Dumnezeu ne poate convinge în inima noastră, through reason, through evidence, prin rațiune, dovezi, through argumente, relationships, relații through reflecting on the world. și prin felul în care reflectăm la ceea ce vedem în lume. So I think, yes, philosophy helped me Da, filozofia m-a ajutat because it gave me permission to think, pentru că mi-a oferit șansa să gândesc and it started to equip me with some tools to think. și a început să mă echipeze cu acele unelte de care am nevoie ca să gândesc. I would say to anybody who is interested in thinking about their faith, Și aș sugera oricăruia dintre voi care vrea să se gândească la aceste lucruri ale credinței, don't be afraid, it can stand up to difficult questions. nu vă faceți griji, puteți să stați împotriva acelor întrebări dificile. Because if it's true, it should be able to. Fiindcă dacă e adevăr, trebuie să stea în picioare. Thank you for the question. Let's have Mulțumesc. one for Charlotte. Doar ca să știți, întrebarea asta este pentru Charlotte. Okay, yes, one there, thank you. Oh. What a corker.
She'll answer that question if you can tell her whether or not you were predestined to answer it or not. No, don't worry. So the question was, what do you think about predestination? Întrebarea You okay? este despre predestinare. Dacă crezi, ce crezi despre predestinare? It's a yes or no question, don't worry. For me personally, that's a theological issue that I'm still thinking through. So I want to clarify this by saying you don't need to have an opinion on predestination to Vă be a răspunde la Christian, întrebarea asta? investigate God. Okay. I don't know what you're about to say. So start with those questions. That's where I started, and then work up. I'd say that's one you can think about quite late on in your journey. Pe scurt, răspunsul la întrebarea este că nu am un răspuns la întrebarea asta, dar întrebarea despre predestinare este o întrebare care vine undeva în călătoria cu Dumnezeu de creștin, nu la început. Sunt mai la început și acum n-am ajuns să dau răspuns la asta. I am also aware there are a lot of people who may disagree with me in the room, so I just want to say again, I love you. We're friends, and you can be a Christian either way on this issue. Dacă încep să dau un răspuns cu privire la predestinare, o să ajungem să nu fim de acord unii cu alții, fiindcă sunt poziții foarte serioase pe subiectul ăsta. Și se pare că între ea și Gernot sunt anumite diferențe serioase în problema predestinării. If you want, I can finish this answer. So I don't believe in predestination personally. Eu personal nu cred în predestinare. When I read the Bible, I see many places where God seems to give people choices. Și când citesc Biblia, văd multe ipostaze în care Dumnezeu pare că lasă omului alegerea. And he lets them go either way. So it's very common, especially Este foarte comun pentru the Dumnezeu Old să Testament. lase, mai ales în Vechiul Testament, for God to say to someone, if you do this, this is Dumnezeu how I'll spune omului, respond. dacă faci asta, asta vei primi. And if instead you choose to do that, then I will change my mind and do something different. Însă dacă vei face asta la altă și eu voi schimba atitudinea și voi face asta. I actually think that free choice is an incredible gift Și cred from că God, liberul arbitru este un dar incredibil din partea lui Dumnezeu, because I don't think that you can have a loving relationship pentru că nu cred că poți să ai o relație de dragoste cu cineva if you don't have the constant ability to choose. dacă nu ai acea ocazie constantă de a alege ceva. So I'm married, and that was something I chose to do. I chose to commit to my husband, but to me, my marriage vows Eu sunt căsătorită și am ales să mă dedic soțului meu, însă a fost o alegere. and the vows that my husband made to me mean so much more, not just because he will keep them, but because every day he Și jurămintele could. pe care le-am făcut înseamnă enorm pentru fiecare dintre noi, însă jurămintele lui pentru mine He could choose to walk away. îmi arată and că to el end are it. opțiunea să aleagă să mă părăsească oricând, dar nu o face. So love is both the promise he made, but it's the daily choice that he makes to keep loving me. Dragostea este o alegere pe care o facem fiecare zi și yes. I know what you're talking about. To keep loving me, and that is a real choice that he can make. Este libertatea pe care o are să mă iubească, este libertatea pe care... I need to translate this, right? So to stay or to walk away is a choice that he can make every day. A sta lângă mine sau a mă părăsi este o alegere pe care poate să facă în fiecare zi. And actually, to me, that makes the relationship mean even more. Și asta face ca relația să fie într-adevăr valoroasă. Thank you. Thank you. Well, thank you so much. Can I also express thanks to Vlad for translating and for these guys for answering questions? Thank you so much.